domnul Cupean. Să trăiți noastră. Convorbirea dintre noi e înregistrată audio-video. Foarte bine făcut și de către mine. Factul Haideți de să- identitate al dumneavoastră. Haideți să vedem ce. Haideți să vă explic despre ce e vorba. Au fost tăiați. Da, marcați, bineînțeles. Sunt Marcați? marcați. Da, sunt marcați. Am Și spus. de ce mi-ai Hai, pe haideți să vă explic. Nu, de ce? Știu de ce. Păi eu verific decât dacă sunt marcați. Păi nu, nu. vrei să verifici? Există altă problemă. Ce vrei să Verificați dumneavoastră legalitatea tăierii. În, Păi în perspectiva... sunt legal tăiați. Da, ascultați-mă Că puțin. sunt marcați. Ascultați-mă puțin. În perspectiva legii 24 din 2007. Eu atât vă spun. Legea 24. Deci asta se poate verifica ulterior. Nu e acum obligatoriu, nu e nicio urgență. Nu. Deci legalitatea tăierii din perspectiva... Noua lege în vigoare e 331 pe 2024. Ați citit-o și pe aia? Da, asta a completat Da. legea 24. Nu, a completat legea 24. Bun. Deci în perspectiva asta... Dumneavoastră spuneți că arborii sunt tăiați ilegal? Da, e o marcare ilegală. Nu, greșit. Nu. Sunt marcați. Sunt marcați, am înțeles, de o Sunt marcare tăiați abuzivă. legal. E o marcare abuzivă. Păi și cine stabilește asta? Hai, dumneavoastră ulterior. Nu. Cine- Cei care au făcut marcarea, vă spun eu ce aveți de făcut. Cei care au făcut marcarea e Ocolul Silvii, da? Cine e organ superior Ocolul Silvii? Dumneavoastră Nu, hotărâți- Garda Forestieră. Dumneavoaă hătărâți mai departe ce e de făcut. Bun. Eu v-am adus la cunoștință Și eu v-am luat chestia asta. cunoștință să sesizați Garda Forestieră. Nu, e treaba dumneavoastră. Nu, e treaba nu, mea. nu, e treaba noastră, dacă toți reclamați. Nu, e treaba Eu am dumneavoastră. venit aici, deci arborii Bun. toți sunt marcați, da? Da, da, Am da. plecat. Da. Nu, cum să plecați? Păi mai am de solicitat. Păi n-am ce să fac. Vă solicit cu bajul. Nu fac eu niciun cu bază. Cum, domnul dumneavoastră, dumneavoastră, chemați organul Silvii. Nu fac eu cu bază. Chemați organul Silvii. Eu am verificat legalitatea tăierii. Chemați Sunt organul legal- Silvii, fiindcă sunt legal diferențe, tăiați. sunt diferențe între ce la fața locului De și ce ce în vorbiți APV. peste mine? Păi dacă să mă M-ați înțelegeți. chemat că sunt arbori tăiați ilegal. Nu am spus sunt chestia tăiați asta. Legal. Nu am spus chestia Nu asta. face cu camera. Nu am spus chestia asta. Au marcă silvică, uite aici. Da, domnule, marcă, am specificat și la EPJ, am specificat, dar e ilegal, e abuzivă. Marcajul e abuziv. Ia. Bagă și cu camera aici. Da, faceți cum vreți dumneavoastră. Eu vă solicit cu baj. Fiindcă sunt diferențe foarte mari între APV-ul și ce e marcat. Ce e la fața locului. Nu vreți să Aici faceți, nu marcat? vreți. Eu nu pot să chem organul silvic, fiindcă la mine nu vine. E datoria dumneavoastră să chemați. Ăsta e marcat. Nu mai spun de dezastru ecologic ce e aici, asta e altceva. Ăsta e marcat. Da, domnule, sunt marcați toți. Iau pe toți la rând eu. Eu știu că sunt marcați, înțelegeți. Sunt marcați. Cine a venit de la Ocol? Nu sunt firadei, dar m-am uitat eu pe o zi și am numărat și spunea că am niște bucăți. A fost 18. 18 bucăți, nu? Cam așa, dar era marcat. Cu număr de la 1, de la 1, până la 8. Eu vă solicit cu baș. Dacă nu doriți, nu doriți. Nu nicio problemă. Nu dumneavoastră să chemați organul Silviu să cubeze. Adică sunt diferențe între APV-ul și ce la fața locului. Eu asta reclam. Și legalitatea să o verificați Haideți dumneavoastră să scrieți pe ulterior. hârtie ce reclamați, ca să fie alb pe negru. Nu mai scriu nimic. Da, nu scrieți Nu, treaba asta? dacă nu doriți să luați nicio măsură, nu scriu nimic. Nu, am spus ce măsură. Nu scriu, domnule, chemați organul Silviu să cubeze. Fac procesul verbal, Nu. că m-am deplasat la fața locului. Faceți ce vreți dumneavoastră. Da, Da, mie mi-e indiferent ce faceți. identific câți arbori sunt. Fiți Toți sunt marcați, da? Da, sunt marcați, am Eu specificat. numărat ce-am- Eu v-am spus, solicit să fie cubați. Fiindcă am specificat Nu-i că... cubezi eu, că nu Păi sunt nu organ dumneavoastră, specializat. știu că nu dumneavoastră, dar solicitați... Solicităm după aia să-i cubezi. Cum după aia? După ce îi S-a ridicat transportă? vreun material Păi de o să aici? se ridice. Nu o să se ridice. Bun, dacă dumneavoastră vă asumați răspunderea că îi cubați, dar și în prezența mea. Nu, Păi știi dumneata să cubezi? nu domnule, să în prezența mea am spus. Știu și să cubez. Știu să cubez, bineînțeles. Dar nu am eu autoritate să-i cubez. Eu vă solicit să chemați să-i Avem cubez. filmare cu toții aici. Că- Nu, dacă arborii sunt marcați, nu avem treabă. Nu de cubaj, nu de nimic. Păi dar nu înțelegeți ce reclam eu? Dom'le, că totul pleacă de la tăiere. Garda forestieră. Tăierea e legală. Păi dar până vine garda forestieră, îi transportă. Nu aveți treabă, bravo. Magazin aici să... Nu ne trebuie. Da, nu ne târgui, normal. Sunt, domne, dar nu înțelegeți că sunt diferențe. Sunt diferențe între la cubaj. Faceți o plângere în acest Nu sens? mai fac, domne, nimic. Perfect. Dați-mi amendă că v-am sunat abuziv și... O să primiți amendă la Da, 31, vă dăm, da, pentru că foarte n-ați bine. sunat la 1-2. Foarte Dacă bine. sunați la 1-2, vă dăm Foarte cod de bine, domnule. Faceți la Da. garda forestieră. Identificați și omul ăsta de aici. Ce lucrează la aici. Ce faci?
Așa, domnule, da. Lucrează pentru cine? Nu știm pentru cine. Poate la garda forestieră. Da, deci dumneavoastră nu mai aveți nicio atribuție în privința asta, da? Bravo. Am verificat dacă sunt marcați. Bravo, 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 domnule. Și cu bajul cum îl facem? Am verificat garda forestieră. Pe cine solicit ca să Cei de la cubeze? garda forestieră. Deci trebuie eu să solicit la garda forestieră să fie cubate lemnele astea, da? Când eu v-am solicitat pe dumneavoastră aici. Bine, domnule. Nu e fond forestier, nu e... Am înțeles, bun, dacă așa e procedura, așa fac. Nu suntem un fond forestier. Proprietarii cred că e primăria aici, nu? Da, bineînțeles. Deci dacă nu mai aveți atribuții, nu mai aveți, gata. El nu avea voie să taie niciun arbore. Niciun arbore nu avea voie să taie. Și de ce nu faceți la garda forestieră? Dacă... Păi dar v-am chemat pe dumneavoastră să constatați și să... Păi am constatat, domnule, sunt tăiați Da, marcați domne, nu și să fie înțelegi. cubați. Întotdeauna Să te fie porți cubați. la fel. Cum mă pot, Ți-am domne? explicat de fiecare dată. Aici sunt marcați. Da, arbori. știam că sunt marcați. Scrie ce dorești. Știam că sunt Trebuie marcați. să Păi dacă scrii nu politici, puteți să mă ajutați, nu scriu Păi nu nimic. pot. Bun, nu scriu nimic. Aici am constatat că sunt nemarcați. Că sunt marcați. Nu Ai că- remarcat. Că sunt Bravo. marcați. Știu, domne, că sunt marcați. Am și specificat și la telefon că sunt marcați. Dar e altă problemă, nu marca. Marca e abuzivă oricum și sunt diferențe între APV-ul și cel la fața locului. Și eu vreau să fie cubate. Dacă nu doriți să chemați organul Silvic, nu doriți. Asta e. Vă faci dumneavoastră câte o plângere și aia e, că nu vreți să vă faceți treaba. Nicio problemă. Dacă vreți să mergem așa, să nu acordați sprijin la niciun apel al meu, nicio problemă. Dacă vi se pare că e în regulă ce e De aici, fiecare dată am acordat sprijin la toate nu de fiecare dată, nu. fiecare dată Poate au fost- dumneavoastră personal când ați fost solicitat, dar restul Au fost luate colegilor nu, nici vorbă. toate apelurile au fost... Au spus că să murdesc pe pantofi, nu mai vin la sesizarea mea. Ce? Dar nicio problemă, că au toți plângeri penale. Nicio problemă. Faceți plângeri. Fac, domne, fac Poftiți? plângeri. Faceți încă o dată, vă întreb, Nu, faceți nu, scris? nu fac. Nu fac, fiindcă nu vreți să vă faceți treaba. Semnați procesul verbal care îl întocmim Nu, acum. nu. Nu sunt obligat. Cum vreți? O să întocmim un proces verbal, o să scriem că refuzați să semnați. Am găsit pe băiatul ăsta aici, arborii sunt aici. Da, să vedem ce lucrează băiatul ăsta aici. Pentru cine lucrează băiatul? Marcați toți în cură. Îi curăță? Bravo. Pus de primar. E bine, da. Dar nu e vorba, domne, de fond forestier. Sunt reglementate și tăierile din afara fondului forestier. Dar atâta timp cât e marcat arborii. Da, domne, și eu vroiam să fie cubați. A fost evaluat arborile și marcat. Vroiam să fie cubați, fiindcă sunt diferențe între APV-ul. Cu cubajul, domne, cu marcat. Ba da, domne, sunt diferențe între actul de punere în valoare. Ascultați-mă. De cubaj, diferență de cubaj. Diferență de cubaj, cum? Dați seama din ce vă dați seama? Știu eu din ce am și informațiile mele. Sunt mai puține în APV, un act de punere în valoare. Dacă aveți Sunt mai, informații, ce păi dacă nu doriți să Garda forestieră, chemați, Garda forestieră. nu vine domnule garda forestieră la mine, la solicitarea mea. Numai la solicitarea dumneavoastră să vină de la un col, nu de la garda forestieră. Dacă aveți informații, faceți. Acolo a venit și a făcut marcare, domnule. Da, domnule, și vreau să vină să cubeze. Pe ce să cubezi? Păi fiindcă Eu am făcut marcare. sunt diferențe. Au APV-ul. Păi sunt diferențe între APV-ul și cel la fața locului. În minus. În minus. În minus pe APV-ul, pe actul de Cât punere în e, domnule, valoare. pe APV? Nu știu, domnule, exact cât e. Păi Asta nu, cât e pe APV-ul? trebuia Păi stabilit. ziceți că sunt diferențe. Dar nu știu Știți eu. ce valoare are APV-ul? Pe ca să te pronunți Dar cu privire la trebuie diferența verificat. între ce ai și aia trebuie să știi valoarea APV-ului. Da, domne, O știi? Da, domne, știu. Și Dar cât nu, e, domne? nu vreau, domne, eu să A, vă nu spun, vrei domnule, să să vă dau eu detaliile dumneavoastră din informațiile Păi mele. da, primiți amendă, să știi. Da, bine, domnule, că primesc amende, foarte bine. Așa ați făcut întotdeauna, nu e problemă. Când solicit ceva, nu verificați și îmi dați mie amendă. Păi de ce să-mi dați mie amendă dacă n-ați verificat? Eu vă solicit să verificați, să cubeze. Scrie, domnule, pe hârtie. De ce, domnule, să scriu pe hârtie? Cu ce rezolv dacă scriu pe hârtie? Ce dorești? Vine cineva Ce dorești? de la Ce forestier? dorești? Vine cineva de la garda forestier Domnule, dacă eu scrie scriu pe pe hârtie ce hârtie? dorești. Te rog frumos. Scrie pe hârtie ce dorești. Domnule, dar nu are, Ți-e greu să nu are scrii? valoare că scriu eu acum sau nu scriu. Eu vă Păi solicit... are, domnule, valoare. De ce, domnule? Ca să-ți asumi și dumneata ce reclame odată. Păi, dar mi-asum Ai zis că verbal. e diferență între valoarea APV-ului și Păi, aia. mi-asum Să vedem și ce verbal. valoare ai dumneata pe APV-ul. Domnule, mi-asum verbal, fiindcă dumneavoastră filmați cu camera și eu filmez. Eu mi-asum ceea ce reclam verbal. Nu trebuie să scriu neapărat. Pe cine reclamați în cazul? Pe cine reclamați? Domnule, eu nu reclam pe nimeni până cum nu ai- se verifică cubajul. Păi Înțelegeți? reclamați pe cineva. Păi nu știu cine a făcut cubajul, cine a făcut. Păi pe cine reclamați? Dar nu știu cine a făcut cubajul, înțelegeți? N-am cum să reclam pe cineva când nu știu cine a făcut cubajul. Persoana care a făcut cubajul, poftim. Cine a întocmit APV-ul? Nu e nefondat, asta pentru că nu știu pe cine reclamați. Păi nu știu eu, domne, fiindcă nu vreți să verificați.
chemați la un hol cu APV-ul, vedem cine a făcut marcarea și să se cubeze materialul lemnos. Eu atât vă solicit. Scrieți o declarație? Nu, domne, nu scriu, v-am declarat verbal. Deci ce, îmi susțin ce declar. Și verbal, și înscris, e tot una. Nu se poate face o declarație și verbal? Un denunț? Se poate face. Dar nu dacă nu vreți să luați măsuri, dar ce să mai scriu? Ce să Câți ani scriu? aveți? 40. Ne depășim atunci, nu am verificat. Nu trebuia să faceți dumneavoastră nimic, doar să solicitați. Atât. Și să fiți prezenți la Cubaș. Pe cum se face în toată țara, la Uncești nu se poate face, la Voinești, la secția 5 nu se poate face. Haideți, domnule. Dar domnule, există... N-ai înțeles. Noi n-am găsit E, materialele înțeleg. noastre la fața locului. Da, Nu domnule. l-a ridicat nimeni de aici, nu e în transport, nu e pe nicăieri. Da? Da, domnule, da. E la fața locului. Da. Noi o să luăm legătura cu cei de la primărie și o să spunem să rămână aici. Bun, păi Și ce n-ai și înțeles? o să fie cu bat Păi ulterior? cine, ți-l cubez eu acum? Nu dumneavoastră, am spus de 10 ori că nu dumneavoastră cu bați, dar o să fie cu bat ulterior? O să fie. Păi și în prezența mea? Nu știu dacă, în ce Păi calitate? nu are nicio valoare, În ce de calitate reclamant, să de fii? reclamant, pe ca să asist și eu la Cubaj. În ce calitate ai Păi fi? ei pot să cubeze ei cum vor și este exact în APV-ul. Păi cum? Proprietarul cubează. Cum, domne, păi dar eu reclam. Uite, dumneavoastră mie îmi dați amendă acum, dar nu ați verificat dacă acuzațiile mele sunt fondate sau nu. Deci am verificat, există marcă. Da, domnule, știam că există marcă, dar sunt alte probleme, v-am spus. Legea 24 a fost încălcată flagrant. Deci nu se face așa ceva, nu se taie la ras și nu se taie arbori sănătoși și nu se face așa ceva. Uite, oamenii ăștia acum curăță crecile, ori să le transporte, ori să transporte și materialul lemnos. Și eu iau amendă. Bine, domnule, nicio problemă, dați-mi amendă. Dați-mi amendă. Am destule. Nu, domnule, vă reclam verbal. E același lucru. Dacă dumneavoastră nu vreți să faceți verificări, să solicitați. Nu vreți să solicitați organul Silviu să facă verificări? Nu are rost să mai Ce scriu. reclamați acum ca să știu ce scrie aici? Deci, rezultă faptul că V-am spus numai, pe mă doare și gura de câte ori v-am spus. în curtea școlii Da. gimnaziale Oncești, Da, generale, gimnaziale, cum o fi, nu contează. școlii gimnaziale. Sunt tăiați mai mulți arbori. Secția Mori, da? Ce ziceți? Dumneavoastră știți. Păi nu, dumneavoastră știți. Păi Dumneavoastră nu, știți. nu sunt organ Silviu, niște rășinoase, rășinoase De ce spuneți. are rușinoasă? Că de ce să scriu altceva și să nu fie așa ceva, așa. Că nu sunt eu de specialitate. Un film Sunt Oliviu. marcați sau nu? Da, da, da. sunt Marcați marcați. de organele Da. civice, Abuziv. Ilegal. organele silvice, ilegal, da? Ilegal. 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 Așa. Asta o să o dovedesc pe ulterior, nu e nicio problemă. Deci spuneți că solicit prezența organelor silvice. Adică vă solicit dumneavoastră să-i solicitați. Pentru cubajul materialului lemnos. Și scrieți că dumneavoastră refuzați. Că nu se impune. Uite, solicităm prezența organului silvice. Și acum noi constatăm. Constatați dumneavoastră. Toți arborii prezintă marcă silvică, amprentă aplicată la ceapă cu vopsea roșie. Da? Da, da. Apelantul a fost îndrunat să Vă faceți de râs. Asta e treaba de noastră. adreseze Vă faceți de râs rău. Nu așa. pentru Și face și instituția de râs. a verifica Treaba dumneavoastră. legalitatea
speriat. Ei o să ne sesizeze pe noi dacă marca a fost folosită în alt scop decât cel legat. Înțelegeți? După ce vin și controlează. Da? Păi și cine îi cheamă ca să vină să controleze? Că dumneavoastră a spus că nu-i chemați. Și eu dacă nu-i chem, ești nemulțumit. și eu dacă nu-i chem, dumneavoastră nu luați nicio măsură, nu? Eu nu sunt, da, treaba noastră, face ce vreți. Da? Bine, domnule, așa să procedați, domnule. Bine, așa procedați când e vorba de primărie, nu de un om de rând. Căutați dumneavoastră chichițe ca să-l băgați să nu mai iasă Semnați creștinul. Bă, semnezi, domnule, semnezi. Aici, la persoană vătămată, cum vreți să treceți? Atunci treceți-vă nume, prenume, la martor aici. Dați-mi. Ziceți apelant. Scrieți apelant și semnați-vă de asta. Așa. Apelant. Am consemnat exact la Da, domnule, da. Numai că n-ați vrut să luați atitudine, să solicitați organul competent să cubeze. Probabil știți că sunt diferențe și de-aia n-ați dorit. Păi nu știu de ce diferențe vorbiți dumneavoastră. Păi diferențe Eu nu am din APV. APV-ul. Eu nu am APV. Păi, O să Dumneavoastră solicităm știți că- APV-ul și da, Ce păi v-a și luat? degeaba solicitați APV-ul, că nu știm. Ce volum de arbore e? Doamne, dacă nu doriți să chemați să se cubeze, degeaba spun eu că e X volum. Oricum, cioata rămâne acolo. Păi degeaba cioata, degeaba, dacă materialul să ia, degeaba cioata. Bine, mulțumesc pentru nimic. Da, filmarea e egal cu 0.